3 luni îi despart pe absolvenții de liceu de cele mai importante examene. Chiar dacă sunt conștienți de dificultatea bacului, unii elevi abia de pronunță o frază în limba engleză, iar alții nu au nici bagajul minim de cunoștințe în istorie sau geografie. De frică examenelor, zeci de absolvenți au abandonat școala chiar în ultimul an. Eu mă pregătesc, eu lecția adăugătoare. Dar în engleză puteți să-mi spuneți asta? Am emoții și nu. Deci în ce notă vreți în engleză? Notă trecătoare. E de bine și 5. În clasa a 12-a a liceului din satul Frumușică, raionul Florești, învață 9 elevi. Chiar dacă sunt puțini și beneficiază de mai multă atenție din partea profesorilor, tinerii nu se prea obosesc să învețe și spun că s-ar mulțumi și cu note de 5. Ce poeți îți plac sau scriitori? Haminescu, Ondruț, Matkovski. Ce roman de Ondruț te-a impresionat? Provocări, da. E destul și 5. Dacă tot dai bacul la geografie, câte oceane sunt? 6. Care sunt ele? Oceanul Indian, Oceanul Înghețat de Nord, Oceanul Atlantic, Oceanul Pacific. Directorul instituției spune că tinerilor le este frică de bacalaureat, iar mulți dintre ei au plecat să învețe în școli profesionale sau chiar au renunțat definitiv la studii. Cauza principală este condițiile în care se petrec examenele de BAC. Cred că asta sunt detectorul de metale, camerele de luat vederi. Eu știu, dar chiar și volumul mare de material care trebuie să-l însușească fiecare elev. Chiar acelea camere de luat vederi, aceiași mulți observatori, îi fac ca elevii să aibă unele emoții, mai greu vine muza la ei. Aceasta este ultima promoție de liceu din această școală. Vreau să plec de electric. De ce nu vrei să dai bacul? Că e foarte greu. Planul să plec undeva, cred că în domeniul muzicii sau turism. Bacalaureatul vrei să-l dai? Nu. Alte 6 licee din țară se confruntă cu un număr mic de elevi în clasa a 12-a, unde sunt înscriși mai puțin de 10 adolescenți. Iar în aproape 40% dintre licee, numărul absolvenților este mai mic de 25.